Gătește cu mine ciciarone afumat și salsa de avocado. Pentru ciciarone trebuie să folosim piept de porc sau burtă de porc, neapărat cu șorici, pentru că esența la ciciarone este șoriciul crocant. Înainte să bag pieptul de porc la afumat, trebuie marinat. Până se face ciciarone, trebuie să facem o salsa de avocado. Roșii, jalapenos, ceapă, usturoi, lime, am scos pieptul de porc de la afumat, îl tăiem bucăți și îl prăjim în ulei foarte încins. 2 minute, nu amestecăm, nu ne atingem de el. A venit momentul cel mare. Gata, acum știți să faceți și voi.